Salutare, sunt Vlăduț, sunt elev în Colegiul Național Gheorghe Țițeica, la profilul Matematică-Informatică. Eu inițial voiam să merg pe biochimie, pe științele naturii, doar că împreună cu încă doi prieteni de-ai mei am zis să încercăm să optăm pentru matematică-informatică, să vedem dacă intrăm acolo. A venit evaluarea națională, am primit rezultatele și ne-am dus la școală ca să ne alegem liceul și profilul. Eu am optat din prima pentru Țițeica pentru că am auzit și știam că este cel mai de prestigiu liceu din județ, sunt cadre didactice foarte bune, sunt condiții iarăși foarte bune și atunci 100% am vrut Țițeica. Cât despre profile, acum eu am ales matematică-informatică. După m-am dus la cei doi prieteni ai mei. Ce ați ales? Unul dintre ei a ales filobilingv, altul a ales mate-info-bilingv și eu am rămas singurul pe mate-info. Și nu regret, pentru că până la urmă am ajuns într-o clasă super tare, colegi super, profesori super. Eu de mic sunt atras de științele exacte și fac asta și o fac cu plăcere. Ironia este că mie în gimnaziu nu mi-a plăcut matematica și nu pot să zic nici acum că sunt super pasionat de ea. Doar că am ajuns să capăt așa, nu neapărat o pasiune, cât să-mi placă matematica și să înțeleg totul și până la urmă dacă știi matematică, care este până la urmă limbajul universului, poți să înțelegi cam tot. Eu între timp am descoperit și că din biologie am descoperit că mă atrage foarte mult, mi se pare foarte interesantă bioinformatica și chiar este un domeniu foarte captivant unde informatica și biologia se combină. Este studiul informației pe baza codului genetic trecut printr-un calculator și rămâi pur și simplu șocat de lucrurile care se descoperă prin unirea a două științe și formarea alteia și tot așa. Vă invit și pe voi să veniți pe Mate-Info și să aflați care sunt tainele lumii. Salutare, sunt Vlăduț, sunt elev în Colegiul Național Gheorghe Țițeica, la profilul Matematică-Informatică. Eu inițial voiam să merg pe biochimie, pe științele